În sfârșit, se pare că cei de la primărie și-au terminat treaba aici pe stradă și sper eu că de acum încolo pot să vorbesc și eu cu voi în liniște. Problema este că el doar doarme deja de mai bine de 30 de minute, deci nu am foarte mult timp la dispoziție și va trebui să mă grăbesc un pic. Bună dimineața, dragilor! Bine v-am găsit la un nou vlog. Vă invit să vă faceți comode, să vă luați o cană cu ceai, cafea, ce vă place vouă să consumați. Am și eu aici o cafea pe care sper să o bem împreună. Astăzi vreau să vă răspund la curiozitățile pe care mi le-ați lăsat aici pe pagina de YouTube și la cele de pe Instagram și voi începe cu cele de acolo, pentru că cei drept pe Instagram am primit și cele mai puține întrebări, doar 2 fete mi-au scris și voi începe cu întrebările de la Raluca Cristina, care mă întreabă dacă mai țin intermittent fasting și mai fac sport. Va trebui să răspund la amândouă cu nu. Le-am întrerupt pe amândouă în momentul în care am plecat în România. Intermittent fasting aș vrea să reîncep să țin, dar nu chiar ca la carte. Vreau să nu mai mănânc seara după 6:30. Mi se pare că era mult mai bine înainte, adică nu simțeam stomacul plin și parcă dormeam mai bine, mai liniștit. Și sport, aș vrea să reîncep, poate chiar de săptămâna aceasta. Clar nu o să mai fac ca înainte 5 zile din 7, dar măcar de 2, maxim 3 ori pe săptămână vreau să reîncep să fac. Și ultimele întrebări de pe Instagram sunt de la Diana Veconi, care zice așa: cum faci să te organizezi cu activitățile pentru o zi și totodată să și respecti având 2 copilași? Ei bine, draga mea, țin să te anunț că nu de fiecare dată îmi duc sarcinile la bun sfârșit. Sunt și eu om și, la fel ca toți ceilalți, nu reușesc de fiecare dată să fac tot ceea ce mi-am propus, dar ce încerc eu să fac și chiar mi-a reușit în ultima vreme și mă ajută foarte mult, seara încerc să nu mă pun la somn până nu fac ordine în casă. Soțul strânge jucăriile din sufragerie, eu mă ocup de bucătărie, șterg blaturile, spăl vasele, ducem gunoiul, încerc să las ordine seara. Clar, mai sunt și mici excepții, câteodată mi-e greu să mă ridic din pat și să mă mai spăl pe față, dar aminte să mă pun să fac ordine. Dimineața, dacă am haine de spălat, când plec cu Sofiuța la grădiniță, le cobor și pe ele și le pun la spălat. Încerc să nu mai stau toată ziua în bucătărie. Ați văzut, mereu am la prânz o ciorbă și fac ciorbă ca să avem 2 zile și pentru cină încerc să fac ceva ușor ca să nu mai stau foarte mult timp în bucătărie și să petrec timpul cu cei mici. Curățenie, v-am zis cum încerc să fac și în fiecare zi trec așa prin camere și fac câte ceva, că dacă nu fac lucrul acesta, după se strâng mult prea multe. Și acum să trecem la întrebările de pe YouTube. Aseară am încercat eu să mi le scriu pe ceva ca să-mi fie mult mai ușor și apoi a început doar să se foiască și n-am mai dus la bun sfârșit lucrul acesta, așa că nu le voi lua în ordine, dar ce sper eu este că nu voi sări nicio întrebare. Vă cer scuze încă de pe acum, sunt sigură că vă voi stâlci numele, vă rog să mă scuzați. Dar voi încerca să vă pun numele pe ecran. Ana Enico Bud. Bună, Rebecca, sunteți o familie frumoasă și vă urmăresc cu mare drag. Sănătate vă doresc, mulțumim frumos, sănătate și ție și la toată familia ta. Vă mai doriți copilași? Nu ne mai dorim, draga mea, de la bun început am zis că noi vrem 2 copii și că acolo ne vom opri. În cazul în care Dumnezeu are alte planuri cu noi și se gândește să ne mai trimită un sufletel, clar, cu siguranță îl vom primi cu mare drag în familia noastră și îl vom iubi la fel de mult cum îi iubim pe copilași, dar noi nu mai avem în plan lucrul acesta. Oana Maria, cum a fost copilăria ta?
Am avut o copilărie simplă, am locuit la țară, printre animale și treburi gospodărești, mereu trebuia să ne ajutăm părinții la treabă, dar pot să zic că am avut o copilărie foarte frumoasă, de care îmi aduc clar aminte cu mare drag și sunt unele lucruri din copilărie care îmi lipsesc, nu știu, de care mi-e dor și uite, acum când am fost acasă, am vrut să le facem. I-am zis mamei să mai facem cum era duminica, să ne pregătească ceva dulce. Sunt unele lucruri care mi lipsesc din copilărie. Am avut o copilărie frumoasă, părinți iubitori care au avut grijă de noi. Am avut o copilărie frumoasă și îmi doresc ca și copiii mei să aibă la fel. Cum l-ai cunoscut pe soțul tău? Lui nu-i place să apară în filmări, nu prea-i place, îl mai filmez eu din când în când, de multe ori îmi zice pe mine să nu mă filmezi, dar mai apare în vlogurile astea care sunt un pic mai speciale. Ați văzut ca cele din România, când sunt zilele de naștere ale copiilor, a mai apărut și când a fost ziua lui, deci la astea mai speciale, de sărbători, dar nu-i place să îl filmez, zice că aici e treaba mea, nu-i treaba lui. Dulcele tău preferat, mâncarea preferată. Problema e că îmi place tot dulcele, dar dacă ar fi să aleg între o prăjitură cu cremă și ceva din foietaj, cu siguranță aș alege ceva din foietaj. Mâncare preferată, mănânc de toate, dar cred că mănânc cu mai mare drag salata biof, salata de vinete, pastele, cele cu sos roșu și îmi plac foarte mult salatele pe care le fac nemții, acelea cu paste. Fac un sos foarte bun la ele, mie nu iese, am încercat odată acasă și nu mi-a ieșit. Îmi plac foarte mult acelea. Cum te înțelegeai cu sora ta în copilărie sau în adolescență? Mă înțelegeam foarte bine, clar, mă înțelegeam foarte bine cu sora mea, cu siguranță, da, am avut și divergențe, ne-am mai și certat, câteodată ne mai și băteam când eram mici, după ce am mai crescut și ne-am dat noi seama că nu e vorba doar despre jucării, am început să ne înțelegem mult mai bine. În momentul de față, sora e cea mai bună prietena mea, dacă am ceva cu ea vorbesc, mă ajută mereu cu un sfat, cum poate ea. E o persoană foarte dragă și foarte bună. Mi-aș dori ca și ai mei copii să se înțeleagă la fel de bine cum mă înțeleg eu cu sora mea. Mama ta e o femeie blândă și cu suflet mare. Ce ne poți spune despre ea? Îi transmite sănătate tatălui tău. Mulțumesc frumos, draga mea. Doamne ajută și sănătate la toată lumea. Exact cum ai zis și tu. Mama este o persoană foarte blândă, cu un suflet mare. E acolo trup și suflet pentru noi, pentru familia noastră. Dacă avem nevoie de ea, în secunda 2 este prezentă. E o persoană foarte puternică, e mult mai puternică decât crede ea că este. Din păcate, viața n-a fost foarte blândă cu ea și trebuie să facă și pe bărbatul și pe femeia acasă. Tata e bolnav și nu face nimic, de asta mă și auziți mereu că vorbesc mai mult despre ea, dar amândoi sunt foarte puternici și sunt norocoasă că îi am și că sunt alături de mine. În viitor vă gândiți să vă mutați în România. Ne-am gândit și în vara aceasta, tot vorbim pe acest subiect. Zicem că ne vom întoarce, dar nu suntem foarte hotărâți când se va întâmpla lucrul acesta și această întrebare, să știți că se mai repetă, am observat că se mai repetă de câteva ori. Emi, dacă ai putea să dai timpul înapoi, ce profesie ți-ar plăcea? Aș face tot facultatea de litere, îmi place meseria pe care mi-am ales-o, din păcate n-am reușit să o profesez până în momentul de față și aș vrea să ajung să predau la copii, dar nu aș mai face facultatea de română-latină și cu siguranță aș face o limbă din asta de circulație, o limbă vorbită, ceva între engleză și germană. Dacă nu ai fi în Germania, în ce țară ai alege să pleci? Cred că în Anglia sau în Spania și zic astea două țări din cauza faptului sau datorită faptului că limba lor mi se pare a fi una mult mai ușoară decât germana și cred eu că aș reuși să le învăț mult mai repede. Cum te descurci cu limba germană? Cum o înveți sau ai studiat-o în facultate?
n-am studiat, ți-am zis, am făcut latina, nu prea știu să vorbesc germană decât așa la nivel conversațional sau cât să mă descurc să nu fie nevoie mereu ca soțul să meargă cu mine. Am făcut și puține cursuri, un curs de fapt, că pe al doilea n-am mai reușit să-l duc la bun sfârșit. Am rămas însărcinată cu Sofiuța, am avut vacanță și apoi sarcina a avansat și știți și voi că pe ultima 100 de metri numai de școală nu-ți mai arde și îmi pare rău că am renunțat pentru că începusem să prind un pic de germană. Georgiana Popa, vă gândiți să vă reîntoarceți stabiliți în România? Ți-am zis, ne gândim la lucrul acesta, dar nu suntem încă hotărâți. Te vei reîntoarce la muncă când va face doar 2 ani sau mai devreme? Îți dorești să stai o perioadă mai lungă acasă cu ei? Până la 2 ani cu siguranță voi sta acasă, atât am și cerut în momentul de față de la lucru, dar pot să stau cu el și până la 3 ani. Așa am făcut cu Sofiuța. Mi-aș dori să pot reuși și cu el lucrul acesta, dar în același timp aș vrea și să merg câteva ore la lucru. Vreau să fiu un pic independentă. Da, nu știu ce o să fac. Clar, nu știu. Vedem. Dar vreau să stau și cu el, să petrec timp cu el. Perioada asta, anii ăștia, când el e mic, cu siguranță nu o să mai am parte de ei. Și la Sofiuța am stat până la 3 ani și nu regret absolut deloc lucrul acesta. Loredana Maria Cuza, și uite că acum nu mi se mai încarcă netul. Bună dimineața! Aș dori să vă întreb dacă vă place în Germania și dacă vă descurcați cu limba germană și dacă v-ați confruntat cu rasismul sau dacă cineva v-a făcut să vă simțiți prost. Mie îmi place în Germania, este curat, mi se pare că, sau nu știu, poate aici în localitate se ajută oamenii între ei, adică noi am fost mereu ajutați. Mi se pare că sunt sufletiști, nu chiar toți, că nici la noi nu sunt toți sufletiști. Și da, mi-mi place aici în Germania, mi-ar plăcea să rămân aici. Cu limba, după cum am zis, nu prea mă descurc. Cu rasismul, când am citit întrebarea ta, că am mai citit-o odată atunci când mi-ai scris-o, din start am zis nu. Și acum că stau bine să mă gândesc, nu știu neapărat dacă a fost rasism. Înainte să rămân însărcinată cu Sofiuța, am lucrat și șefa mea mereu mi se adresa cu numele de familie, doar mie. La ceilalți colegi le zicea pe numele mic. Mă deranja foarte mult lucrul acesta și uite că îți răspund și la întrebarea asta. Mă făcea să mă simt prost, mă făcea să mă simt diferit față de ceilalți colegi. Soțul spunea că este o formă de respect, dar eu n-am simțit-o așa. Nu știu, am simțit-o că nu mă place, ca și cum ar fi ceva rasist. Nu știu ce să zic. Ziceți voi cum ați înțeles voi chestia asta. Dania B. Cum se înțeleg copilașii? Pentru vârsta lor, zic că se înțeleg foarte bine, adică eu văd clar că se iubesc, e doar de foarte vesel când Sofiuța apare în peisaj atunci când se trezește sau vine de la grădiniță, mereu vrea să ducă acolo unde e ea, să se joace cu ea și Sofiuța nu vrea să meargă la somn fără ei, doar mereu când are ceva și mănâncă să-i dea și lui. Când eram în România mai glumeam că îl lăsăm acolo la bunici și mă întorc doar cu ea să fim iarăși împreună cum eram doar noi două. Răspundea ferm că nu vrea, e doar este frățiorul ei și că trebuie să avem grijă de el, că este micuț. Și când o întreabă cineva, se vede așa că se mândrește cu el, îi e drag, nu știu, eu zic că se iubesc și că se înțeleg foarte bine pentru vârsta pe care o au. Sper să se înțeleagă și de acum încolo. Clar există divergențe pe jucării când vrea unul una, o vrea și celălalt. Te-ai îngrășat că te-ai fost la părinți socri, întreb pentru că și eu pățesc așa. Da, și eu pățesc așa. Când am fost la socri, asta s-a întâmplat înainte de nuntă și am fost foarte stresată cu nunta. Am slăbit și foarte mult. Am plecat în România cu 44 de kilograme și până la nuntă, în ziua nunții, am avut 40 de kilograme. După nuntă a trecut și botezul, am început să mă mai relaxez și eu. Am plecat și la părinții mei mai apoi, mama în fiecare zi cu goșile ei din pâine pe care nu le puteam refuza și nu mă puteam opri la una, sora cu prăjiturile ei, plăcinte și tot ce mai făcea acolo și m-am reîntors la 45 de kilograme. Cum este maternitatea în Germania? Ai 2 ani sau cât?
Aici poți să stai până la 3 ani acasă cu cel mic, cel de-al 3-lea an nu este plătit și ți se oferă doar dacă cei de la lucru, șeful tău este de acord, trebuie să faci o cerere pentru cel de-al 3-lea an. Mie la Sofiuța mi s-a oferit. Sunt curioasă, în cazul în care mă hotărăsc și la ei doar să stau 3 ani, să văd dacă mi-l oferă și știu că trebuie să faci o cerere cu ceva timp înainte, nu mai știu sigur ce perioadă este. Primii 2 ani sunt plătiți, dar ai aceeași sumă și dacă stai 1 an acasă și dacă stai 2 ani, se calculează în funcție de salariul pe care l-ai avut în ultimele 12 luni și dacă n-ai lucrat primești ceva bani, 300 de euro este suma pe care o primești, tot așa. Dacă stai 1 an îi primești 300 de euro în fiecare lună, dacă stai 2 și vrei să primești pe 2 ani, o să primești 150 de euro. Așa, aveți prieteni de familie acolo sau sunteți mai mult voi 4? Mai mult noi 4 suntem aici, dar avem și prieteni. Mai mult soțul are, eu din cauza faptului că nu prea vorbesc germană, nu prea am așa prieteni, dar soțul are. Claudia Viasu, nu știu dacă am zis greșit, mă scuzi. Ești foarte frumoasă, Rebecca, iar copiii sunt minunați și eu am 2 fete aproape de aceeași vârstă cu minele tale, cea mare are 3 ani și 3 luni, cea mică 9 luni. Te admir foarte mult, te-am îndrăgit de când am văzut primul tău vlog, îmi place foarte mult comportamentul tău față de copila, se vede că ești o mamă devotată, lor te pup. O, draga mea, îți mulțumesc din tot sufletul, mulțumesc frumos pentru complimente, să-ți crească mari copilași, să fie sănătoși și să te bucuri de ei, iar nu mi-a adresat nicio întrebare, îți mulțumesc că ești aici și că mă susții. Ciobanu Mădălina, voiam să te întreb dacă ai lucrat în Germania până să rămâi însărcinată și ce anume ai lucrat. Da, am lucrat cam 1 an și jumătate într-o fabrică de mezeluri care este aici la noi în localitate. Heinzelmann se numește fabrica și dacă ești de aici din Germania și te interesează, găsești produsele lor în Kaufland, Rewe, Edeka și mai nou am văzut că au început să ducă și în Aldi și ce făceam eu acolo era să etichetez produsele. Veneau gata ambalate și eu le puneam o etichetă albă. Eticheta aceea albă era pusă de mine. Vorbești germana? Dacă da, cum ai reușit să înveți? Draga mea, vorbesc germana doar la nivel de conversație, nu vorbesc foarte bine. Dacă ești de aici din Germania, mă repet încă o dată, și tu ai reușit să înveți, ai un bun ceva pentru mine sau mămicile care vă aflați aici ați reușit să învățați, vă rog, lăsați acolo în comentarii, aș aprecia foarte mult lucrul acesta. User, nu știu să citesc mai departe, F7V5K, aș dori să te întreb cum ne putem stabili în Germania dacă nu cunoaștem limba și nu avem un loc de muncă acolo, adică ne putem găsi un loc de muncă ușor și o casă sau trebuie să avem ceva asigurat pentru a ne putea stabili. Mă refer la tine și la soțul tău, dacă nu te deranjează întrebarea, cum ați ajuns să vă stabiliți acolo? Sincer, nu cred că poți să vii aici fără să ai un loc de muncă. Cu limba poți să-ți găsești, clar poți să-ți găsești ceva de lucru. Eu la început nu știam nimic în germană, nici măcar să salut. La început am vorbit cu ei în engleză, dar nu cred că poți să vii fără să te ajute cineva, nu știu, să-ți găsească cineva un loc de muncă. Soțul a venit aici la început cu ajutorul echipei de lupte de aici din localitate, a venit să lupte pentru ei, prin urmare ei i-au oferit cazare, i-au găsit și un loc de muncă și mai apoi am evoluat, mai apoi m-a adus și pe mine, dar clar fără ai un loc de muncă, nu poți să-ți găsești chirie, nu poți să găsești unde să stai. Când ne-am mutat aici, a trebuit să aducem contractele de la muncă, să aducem fluturașele pe ultimele 3 luni, să aducem de la bancă, să avem card. Deci nu prea poți, decât cu limba ai putea, dar așa fără să ai un serviciu, fără să te ajute cineva, nu cred că poți, nu știu dacă greșesc. Corectați-mă, lăsați în comentarii, vă rog. Balin Deborah. Bună, unde locuiești mai exact în Germania? Se poate să fim vecine de oraș. Să-mi zici dacă suntem vecine. Eu locuiesc în landul Baden-Württemberg, cel mai cunoscut oraș apropiat de noi este cam la o oră și ceva distanță. Este Stuttgart, mai este aproape și Rottweil, care e mult mai aproape, cam la vreo jumătate de oră distanță. Localitatea, locuiesc la țară, în care locuiesc
Se numește Flor Vințel. Să-mi zici dacă locuim aproape. Georgiana Pintiliașa. Povestește-ne, te rog, un pic cum a fost începerea Sofiei la grădiniță și cât de repede s-a acomodat. La început a fost foarte bine și în momentul de față îi place la grădiniță, dar primele 2 săptămâni au fost super, mă și gândeam de ce mă tot cheamă să stau cu ea acolo. După când a rămas singură, n-a mai fost așa de bine, era plăcut pentru ea până pe la 10 și de la 10 începea să plângă. Nu pot să zic că s-a acomodat în totalitate până în momentul de față. Chiar în ultimele vloguri am povestit-o, am avut ceva mici probleme cu ea, că a început să plângă dintr-o dată, zicea că o lovesc copiii. Deci nu prea pot să zic că s-a acomodat. La început a fost entuziasmul de ceva nou și i-a plăcut. Mai apoi când a văzut ea cum stă treaba, nu prea i-a mai convenit. Larisa, bună, câte kilograme ai? Arăți foarte bine. Mulțumesc frumos, draga mea. Am 45 de kilograme, 44-45, cam acolo am rămas. Pentru mine și vă îndemn și pentru voi să nu fie important numărul de kilograme. Dacă tu te uiți în oglindă și îți place ceea ce vezi și ai mai multe kilograme, nu asta e important. E important că ție îți place ce vezi în oglindă. Eu am ajuns la 40 de kilograme când am fost în România. Și chiar dacă am avut 40 de kilograme, tot am avut burtă. Pe mine asta mă deranjează, burtica care mi-a rămas după sarcini, nu numărul kilogramelor. Monica Vlad, bună dimineața, Rebecca. Cum se descurcă Sofia la grădii cu limba? Înțelege ceva? Nu pot să zic că se descurcă foarte bine, nu știe germană, a început acum să învețe și ea câteva cuvinte, știe să zică când e foame, când e sete, când vrea să se joace, să coloreze, chestii din astea mici. Am observat-o că a început să-și îmbogățească vocabularul și acum acasă cuvintele astea pe care le învață la grădiniță ni le zice și nouă, deci nu mai zice în română. Dacă tu știi germana, nu te-ai gândit să vorbești mai mult cu copiii în germană? Nu știu foarte bine germana, dar am început să vorbesc cu Sofie cuvintele alea pe care eu le știu, am început să îi le zic în germană ca să o ajut. Noi n-am vorbit cu ea acasă în germană, am ascultat sfaturile celorlalți să o lăsăm să învețe de la grădiniță și nu cred că am făcut întocmai bine, pentru că mi se pare că e greu din acest punct de vedere și am început și cu ei doar cuvintele pe care eu le știu și când ne jucăm le zic în germană și soțul mai vorbește cu ea, el știe mult mai bine, dar când soțul vorbește cu Sofiuța în germană, Sofiuța o dă un pic pe chineză, ca să zic așa. Aveți de gând să vă mai întoarceți în România sau vreți să vă stabiliți aici? Cred că ne vom întoarce cu siguranță în România, dar nu știm cu siguranță când va fi lucrul acesta, când se va întâmpla și aceeași întrebare mi-a pus-o și Adina Buzatu. Vă doriți să reveniți în România definitiv? Mă scuz, te rog, Adina. Da, ne gândim să ne reîntoarcem în România. Loredana mă întreabă cum m-am cunoscut cu soțul. Lucrăm la o pensiune și soțul a venit împreună cu lotul de la lupte, au fost cazați acolo, a venit în Craiova. Cât timp a fost acolo cazat, în afară de bună, n-am vorbit niciodată mai mult cu el, nici nu cred că ne-am întrebat vreodată ce faci. Apoi a plecat în Germania, s-a mai reîntors tot așa câteva zile la pensiune. Nu știu cum am ajuns să fim prieteni pe Facebook, i-am trimis o cerere sau mi-a trimis el, dar după ce a plecat știu că eu l-am salutat pe Facebook și de aici a început toată povestea noastră, am început să vorbim în fiecare zi, ne-am împrietenit foarte mult, am văzut că suntem foarte apropiați, am început să formăm un cuplu, a venit în România, s-a reîntors în Germania și apoi m-a întrebat dacă vreau să vin și eu aici și uite-mă, împreună cu el de 7 ani de zile, ne înțelegem foarte bine, cam aceasta e povestea începutului nostru pe scurt. Gabriela mă întreabă, bună Rebecca, cum ai reușit să o înveți pe Sofia noaptea să doarmă fără Pampers? Eu zic că a fost destul de ușor, pentru că Sofiuța a fost pregătită să facă lucrul acesta. Am încercat odată să o dezvăț și n-a fost un real succes. Zic că trebuie să
lăsăm copiii atunci când sunt ei pregătiți. Și ca să-ți răspund pe subiect, am vrut să tai răul de la rădăcină. Am văzut că prima zi în care am lăsat-o fără Pampers a decurs foarte bine, am zis să fac și seara la fel, să nu-i mai pun Pampers, să mă lungesc degeaba. Ce am făcut eu a fost să-mi pun ceasul să sune din oră în oră, o puneam pe Sofiuța la olică atunci când mergea la somn și apoi când îmi suna alarma, o luam mai mult adormită și o puneam pe olică. Și mai apoi am rărit, mama mi-a zis să încerc să nu mai trezesc deloc, o să învăț să o trezesc noaptea și nu ajut deloc. Și asta am făcut. După o perioadă, n-am mai trezit-o deloc noaptea, am avut vreo 2 accidente la început și asta a fost tot. Tot Gabriela mă întreabă aplicația după care ai făcut exercițiile pentru slăbit sau programul și dieta. Ca și dietă, eu nu vreau să zic dietă, dar soțul zice că e tot dietă, ziceți voi ce vi se pare. Am ținut intermittent fasting, adică am mâncat într-un anumit interval de timp, pentru că îmi place să mănânc și micul dejun și cina mea am ales să mănânc de la 10:30 până la 6:30. Bineînțeles că am avut un pic de grijă, n-am mâncat non-stop, că degeaba ții intermittent fasting dacă tu mănânci foarte mult în acest interval de timp și am ales intervalul de 8-16 ore. Deci 8 ore am mâncat, 16 am postit. Și exerciții am făcut de la Chloe Ting. S-a trezit Eduard, era de așteptat. Să vedem acum dacă mă mai lasă să răspund eu aici la întrebări. Sper că va fi liniștit, că nu mai am foarte multe. Și rămăsesem, cred, acolo la ce program am folosit eu, ce exerciții am făcut ca să slăbesc. Am făcut exerciții de la Chloe Ting. Ea are un canal de YouTube, dar are și o pagină făcută unde are puse exercițiile în funcție de ceea ce îți dorești. Are programe făcute, adică pentru slăbit, pentru tonifiat, pentru abdomen, pentru fese, pentru picioare. Are și intervale de timp, tu-ți alegi ce program vrei și te trimite direct pe YouTube. Voi lăsa în descriere un link către pagina aceasta, că este gratuit, deci e gratuit. Bună, eu nu prea ți-am scris, dar te-am urmărit. Am și o întrebare, care din voi vorbește germană? Vorbiți germană? Care dintre voi vorbiți germană? Soțul vorbește foarte bine. Eu nu prea, cum am mai zis. Și cred că ultima întrebare este de la Robert, care mă întreabă câți ani am. 31, i-am împlinit în această vară pe 11 august și e doar vine aici la Trepied și cred că asta era ultima întrebare. Voi încerca să verific, să văd la care am răspuns și dacă am omis ceva, vă rog din suflet să mă scuzați. Mă puteți întreba în comentarii și vă răspund cu siguranță. Din ce am verificat eu, cred că astea sunt cam toate întrebările. Nu cred că am omis ceva, sper că n-am omis. Dacă am omis ceva, atenționați-mă și vă răspund în comentarii. Cam acesta a fost clipul de astăzi. Eu vă mulțumesc foarte mult că mi-ați acordat din timpul vostru și mi-ați scris acolo ceva, dar și vouă, celor care ați stat cu mine până la final și ați avut răbdare să mă ascultați. Vă mulțumesc și vouă. Vă doresc să aveți o zi minunată, o zi productivă, iar noi ne vedem cu siguranță în următorul vlog. V-am pupat! Pa!